Mă înfund aici. Vezi că ți intră zăpadă în papuși. Dar nu intră. Aici să vezi că ți intră. Dacă intră, mă scutur. Te scuturi? Da. Nu cred. Nu e. Ți-a intrat? Nu. Dar nu cream că e așa pe câmp. Te aduci și aici, te aduci și mai instrucții. Uite acolo. Cam alună pe aici. Da. Uite, șancă aici. Frumos să vezi. Da, mă. Uite, mai vine, nu? Ești la vară. Da. Mergem să mâncăm porumbeli. Hai. Vine, alerg. E și mână și zăpadă pe aici. Pe aici dimineața merge Sania. Da, e bun pe aici. Dimineața. Uite ce gol e. Gol e și pe aici e plin. Gata, de aici ați dus. Au obosit. Erau pe aici urmele. E porci sunt. Știu. Și E porci. mistreți. Uite colea porumbeli. De ce? Să uite, săracă. Văzut. Ți-a intrat apă? Ți-a intrat zăpadă de asta? Ți-a intrat zăpadă? La papuși? Da. Trebuie să nu te înțepi schinii ăștia. Da. Că cam în țapă. Văd. Sunt. Ia uite, Aici porumbici. sunt cam... Da, Sunt cam buni. Tata, dar ce pe acolo? Că uite o lumină. Sclipitorii. Sate, da. Se vede, da, se vede și pe camera. Mâncăm. Ducem să lua ale, nu? Este o chicabrumă și înghețat. Nu mă câtă chicabrumă. Au dezghețat. Ce-l bag în buzunar? Poate le-i droghez până acasă. O vitamina C este. Da? Da. Ce? Pune de mâncat. Multe. E multe? Și bag și în buzunar. Să am. Tata, ăstea când îți fac să simți gura pungă ce? Gura pungă are vitamina C? Da, are creala așa de. Și vitamina C e acră? Da. Făcută tot din un fel de este. Și vitamina D din ce făcută? Din raze de soare, de ce făcută? Nu știu. Și soarele are vitamina D. Cred. Da. Nu știu. Gata? Mergem? Stai, mai am două aici de luat, gata. Hai, mergem. E răcoare. Mamă, ce răcoare. Nu? Vezi la chișoare. Urme de pași, dar cum fac mamă ăștia? 50. Scoatem într-o zi mașina așa la întâi. Care
câini, cred. Fii de ce neagă mușcătoare. Hai că e câini. Se ducă zăpada asta și scoate mașina. Ce? Se ducă zăpada asta și scoate mașina cealaltă care o avem în spate și mergem cu ea pe acolo, în pădure. Da, dar crezi că urcă? De cum? Punem lanțuri. E cam caprice. Nu. Uite zăpadă. Frumos? S-a intrat la picioare? Eu te și aici, numai zăpadă. Hai că intrăm în mașină acum. Dar la noi când e zăpadă, picăm pe aici, nu e zăpadă. Hai și e mai mare. Zăpada mai mare. Și e mai mare. Eu. Dar nu pot să mai rămas. Da, mi-au rămas o bucățică. Că și-a bătut tot vântul și-o adus aici, tata. Păi și până la bătut vântul, iar au făcut discuție. Uite aici, urcăm noi cu mașina la vară. Da. După Luțeandru aici, că așa e bucata noastră. Da. Yes? Am mâncat așa bine, dar cred că am periculos. Facem noi drum aici. Zăpadă și cauciucurile, îți bune cauciucurile că-s de iarnă, e cam periculos. Da. Zăpada asta e cădmine. Opa, nămoli. Acolo duci la fund doar. Am și toate. Duci la fund. Aleu, ți intră zăpadă. Ah! Ne dăm de tot. Dar lasă. Eleu. Da, să te duci în asta, să Te duci și moale, dar o leac deasupra e tare. nu te importi. Acolo e moale, da. Uite mașina ne așteaptă. Măcar am ce să încălzesc acasă. Aici și se încălzește, eh? Da. Clasic. Ne surim, ne încălzăm în mașină. Deci m-am dus. Te-ai dus tare, eh? Da. M-am dus până la genunchi. Ia uite, Focă. sportiva noastră.